Salutare, bun găsit, astăzi am venit pe un nou episod din Here to Die 2. Ok, hai să continuăm. Mai mult eu off camera și uitați fain arată acum mașina. E beton. Deci, altceva în spate. Oh, ceva, what? Deja mă sparg geamurile. Bun. Vreau să zic că în episodul ăsta cred că o să ajungem la a 3-a. Deci la benzinărie oricum ajung. Acum ajung. Dar la următoarea mașină tot în episodul ăsta cred că ajung, nu sigur. Capota. Ok. What? Uitați cum e. Oh my god. Nu mai am deloc uși. Benzină nici atât. Nu mai am. Doar asta să nu se ducă. Haide. Hai că poți. Yes! Am ajuns! Yes! Acum am și bani. Apoi ăsta. Apoi felul. Așa mergem în continuare. Să nu uitați să vă abonați sau să dați un like. Doar atât am avut de spus. Ok, să continuăm. Dacă v-a plăcut. No. Acum ce o să facem? Deci, oricum la mașină nu o să ajung. Acum, logic. Mamă, ce au sărit tot. Nu-i bai. Că mai am armură pe față. Puțin. Bine că am vântul și ferestră. Dacă n-aș avea, n-aș ajunge. Nici până la mijloc. Oh, what the fuck. Haide. Acum. Bun. Bani. Ce asta? Ford. Mă rog, nu-mi trebuie. Oh, încă 10 bani mai trebuia. Hai că ajungem noi cumva. Amu. Bine că nu s-a distrus. Shit. Uite. Amu. Yes. Unu. Yes. Haide. Putem. Așa. Că. Ce să facem? E prea simplu. Iar și vin cutiile. Nu. Hai că dăm. Ok. Trecut puțin. Da. Bun. Uitați cum arăt acum. Adică nu cum arăt, cum ce repede merg. O sărit. Ce s-a întâmplat, bă? Cum? Ziceți voi, cum s-a întâmplat asta? Deja nu mai mici armură. Deci, fața e tot ce contează. Oh, nu. Oh my god. Nu se poate. Oh, serios. Sper să nu ne distrugă vântul. Că mi s-a mai întâmplat.
Deci să vedeți, azi când m-am jucat off-camera, deci mi s-a distrus toată mașina în afară de față. Deci mai avea roată. Deci, what the fuck, deci am mers într-o roată, bă. Serios. Oh, am trecut acum. Bine că am vântul. Oh, yes. Am ajuns. 5.000. Ce sunt? Uite. Roțile mi le fac. Roțile să mi le fac. Acum sper să nu se distrugă iarăși așa mașina. Yes, nu s-a distrus. Tot timpul să o las pe aici, pentru că ajung mai repede jos. Acum cred că mi se rupe. Nu s-a rupt. Oh, yes. Vedeți ce mașină rezistentă am eu. Ala-i, mă. Sper să nu se distrugă până la checkpoint. Sper. Haide, mă putem. Nu contează ce spun alții. Hai, yes. Uite, 4 zombie, că toți am omorât. Nu! Haide. Nu contează! Ba, contează. N-a trecut, fuck. Uitați ce am acum. Bă, îmi iau pușul. Uitați, am ce frumos arăt. Bla bla bla, îmi zice lanț. Gata, merg lanț. Da, acum am roți. Okay. Hai că mai repede. Mission date asta. Oh, iarăși cutiile alea. Iarăși ăștia. Oh, mașina mea! Mamă, ce mică e, mă. Parcă e un jeep mic. Dar bă! Nu mai am fierăstrăile. $6.000. Asta. Atât. Glanțe. Mi-am 2, 1, 0. Gata. Yes. Mamă. Așa, bă. Oh, fuck. Așa, continuăm. Mamă, ce l-a pe ăla. 1, 2, 3, 4. Așa, vedeți? Deci de-aia am mers pe sus, că erau cutiile alea și n-ajungeam în beci. Oh, nu, fierăstră,
Oh my god, ce fain arată. Nu mai am armură. Nu m-a pispat puțin. Acum știm că nu o să se deschide vântul. Oh my god! Nu vreau să mai la video. Haide. Hai că cred că ajungem. În fața să mai mi se distrugă. Deja mi-a distrus puțin fața. Oh my god. Fața, bă, trebuie să am grijă cu fața. Oh, nu. Oh, ușa, te rog, nu. Să nu cazi. Nu mai am armură, nici ușă în mijloc. Numai în față și în spate. No, hai că reușim cumva. Oh, fața! Este. Rămânem tot așa. Nu mai am armură pe spate. Nici pe față. Îs ca și mort. Imposibil. Fuck. Că aveam pușca măcar. Hai că am trecut puțin. Hai, bă. Nu mai am glase. Yes. Boi, celălalt pe ăla. Așa. Explozie. Popa! Haide. Yes. Nu. Asta înseamnă să ai rost bune. Haide. Nu. Oh my god. Uai, deci cum am mers, mă? Așa. Nu, te rog. Fața. Oh, serios. Fața. Fii răscaile. Fuck. De ce? Fuck, shit. Nu m-a armurat din mijloc. Sper să nu cadă vântul ăla. Că ăla e cel mai... Ei! Serios. Cam atât a fost pentru episodul. A dat un like, share și vă abonați. Pa, pa!